Stațiunea de cercetare și dezvoltare agricolă de la Secuieni este din nou gazda unei manifestări de mare ținută științifică. Este vorba de organizarea celei de-a doua ediții a Zilei Cânepii, care va avea loc joi 14 iulie de la orele 10 la sediul unității de cercetare din Comuna Secuieni, județul Neamț. Scopul urmărit de organizatori este acela de promovare și relansare a culturii de cânepă monoică, care trebuie să redevină una dintre cele mai valoroase plante tehnice cultivate la noi. Joi, în data de 14 iulie 2016, la orele 10, la Stațiunea de Cercetare Dezvoltare Agricolă de la Secuieni, va avea loc o manifestare dedicată exclusiv unei plante textile, care este cânepa monoică. Manifestarea de joi se află la cea de-a doua ediție, iar noi, colectivul de cercetători ai unității, ne propunem ca aceasta să devină o tradiție, pentru că prin aceste manifestări dorim de fapt să promovăm soiurile de cânepă românești, să promovăm tehnologiile de cultivare a cânepii monoice pentru sămânță și pentru fibră, pentru ca această specie, cânepa monoică, să-și reintre în drepturile pe care le avea înainte de anul 1989, când în agricultura României se cultivau anual, numai pentru tulpini și fibră, peste 40.000 de hectare de cânepă. La această manifestare se reunesc specialiști din Ministerul Agriculturii, de la Academia de Științe Agricole, de la Institutul Național de Cercetare Agricolă Fundulea, de la Institutul Național de Protecție a Plantelor București, cercetători științifici din domeniul agriculturii, cadre didactice din învățământul agricol universitar și liceal. Că este bine să reunim la Stațiunea de Cercetare Dezvoltare Agricolă de la Secuieni, într-o manifestare dedicată acestei plante, reprezentanții ai Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale București, reprezentanții ai Academiei de Științe Agricole și Silvice Gheorghe Ionescu și Șești București, reprezentanții ai Institutului Național de Cercetare Dezvoltare Agricolă de la Fundulea, ai Institutului de Cercetare Dezvoltare pentru Protecția Plantelor din București, reprezentanți și colegi cercetători de la unitățile de cercetare din domeniul agriculturii din țară, cadre didactice din învățământul universitar și preuniversitar agronomic. La manifestare mai sunt invitați și fermieri din zona Moldovei, potențiali cultivatori de cânepă, meșteri populari care folosesc cânepa ca și materie primă pentru confecționarea de îmbrăcăminte tradițională. Întreaga manifestare își propune reînvierea tradiției de cultivare a cânepii ca pe o șansă a României de înscriere în circuitul economic internațional. Manifestarea va avea trei părți, una științifică, o a doua de vizitare a culturilor de cânepă și o a treia de socializare. Întreaga manifestare științifică de la Secuieni va putea fi urmărită în materialele realizate de postul nostru de televiziune.